Bună Începem. dimineața, Dima! Bună dimineața. O să se uite la noi oamenii și vreau să-i salut mai întâi și să le spun că astăzi nu sunt singură, că sunt cu tine, Dima. Și o să vorbim despre lucruri care cumva o să curgă așa natural. Dar, în primul rând, vreau să te introduci, pentru că cei care se uită la noi au așa o idee cine sunt eu, că fac podcasturi audio și video din 2020, dar tu ești nou. Haideți, Dima, spune cine ești. Sunt un om. Corect, wow! Da, o persoană care studieze limba română. Da, studiez limba română, așa. La ce nivel ești acum? Hai să le facem așa o idee cam la ce nivel ești tu și cum ai început tu cu limba română și când ai început să vorbești limba română și de ce limba română? O grămadă de întrebări. Dacă vorbim despre vorbirea, probabil eu sunt la nivelul B1, dar înțelegerea este deja B2. Eu înțeleg foarte mult pentru că nu am avut mult experiență cu vorbire, dar am avut foarte multă experiență cu citire și înțelegere folosind canalele la YouTube și noități sau Știi? Aha. știrile sau mult și probabil. Am citit o carte în limba română. Felicitări! Uhu! Da. Așa, dar de ce zici că ești la nivelul A1? Apropo, să știi că camera e un pic mai încolo. Da, Acolo! eu sunt la nivelul B1, dacă vorbim despre vorbire, B1 Mm, mm, și înțelegerea B2. mm. Este, Felicitări! Este foarte bine că te autoevaluezi corect. este ceea ce eu cred. Dar, da. Așa, și ok, oamenii se întreabă de ce limba română, de ce nu altă limbă? Și de unde ne știm noi? Am, în familia mea, noi avem români și eu sunt din Ismail, care a fost partea României în perioada interbelice și da, și, și Ismail a fost partea României și să spunem, da, am uitat un cuvânt. Da, așa, bunicul meu a fost român și provine din Ismail și în familia mea, el a fost singur care a știut limba română și mama mea a fost mereu um, obosită pentru că nu știe limba română și ea a avut posibilitatea să studieze. Dar, dar nu a folosit-o. Și pentru mine a fost ceva foarte interesant, pentru că eu știu că bunicul meu a fost român și pentru mine eu nu am cunoscut bunicul meu, dar eu am avut să am conectate cu el și a fost un mod în care am executat, da, conectarea cu el, pentru că pentru mine, eu am dormit și am avut un dorm, da, este un cuvânt, un dorm, Am pentru că dormit sau am dormit peste o, noapte? am avut o viziune, da. O viziune, Am avut un visa? somn, da, am avut un somn și în Un somn vis, putem să am văzut zicem. bunicul meu, da. Și asta a fost întâmplat în perioada în care am studiat limba română foarte puternic, foarte extensiv. Și da, a fost ideea fixă pentru mine și da.
deoarece este motivația mea. Și când am început cu româna, am studiat că româna este foarte similară cu limba ucraineană, dacă vorbim despre intonație și despre sunetele. De exemplu, sunet î este foarte, foarte des întâlnit în română și este des întâlnit în limba ucraineană de asemenea. Asta este de ce am început cu română. Excelent. Două cuvinte, o conexiune. Știi că ai o conexiune cu cineva. Nu conectivitate, cred că ai spus tu. Conexiune, știi? Și mai era cuvântul vis, ce ai mai zis? Somn. Care e diferența aici? Cred că știi și tu, că noi am mai Somn, povestit cred. și înainte. Somn e atunci când te pui la somn și dormi, dar visele reprezintă realitatea aia care te trimite într-o altă dimensiune. Știi și tu diferența, sunt sigură că știu că știi. Știu că știi că știi. Niciodată nu am studiat română când am cuvintele și eu încerc să le amintesc, da? Să mi le aduc aminte. Da, niciodată. Este neural network. Putem să zicem o rețea Rețea. neuronală. Da, rețea neuronală în capul meu care face asociații aceste și deoarece eu pot să folosesc un cuvânt care este similar, dar nu este potrivit în acest context. Fantastic. Incredibil. Așa fac și eu. Practic, tu vorbești de ceva intuitiv, adică știi o limbă și faci o conexiune și atunci auzi și în limba română, pentru că tu știi mai multe limbi. Dima, din ce țară vii? Că oamenii nu știu. Și ce limbi vorbești? Eu Sunt. provin din Ucraina. Eu vorbesc engleză, pentru că eu folosesc engleză la muncă și eu pot să înțeleg germană și suedeză. Dar nu am avut deja multe ani experiență cu aceste două limbi și, și da, nivelul nu crește, evident, dar eu pot să înțeleg aceste limbi. Da. Și limba rusă, dar limba rusă este deja... Deci 5 limbi. 5, dar 5 Sau trebuie să spunem corect și direct. Eu nu pot, dacă eu sunt în centrul Berlinului, nu pot să folosesc germana fluent. Da? Va fi foarte greu pentru mine. Dar este evident că eu pot să folosesc, pot explic ce eu vreau, dar nu în fiecare situație de viață pot să găsesc o soluție cu limba germană. Obvious, nu. Evident, nu. Dar eu înțeleg despre ce este limba aceasta, pentru că fiecare limbă are propriul gust și eu înțeleg ce este gust limbii germane. de unde ne cunoaștem noi? Pentru că noi am mai povestit înainte. Vrei să le spui cum a început totul și cum ne-am cunoscut noi? Da. Noi am stricat telefonul meu. N-am stricat, eu l-am stricat telefonul Am meu. stricat, da. Și am cumpărat un telefon nou și acolo au fost podcasturile și da, am fost în proces, a fost perioada în viața mea în care studiez studiere, nu? Studiam. În Nu, momentul ăla studiam, studiam. dar e substantiv.
substantiv de... Studiu, făceam un studiu, dar se Ok. zice a În care studia, făceam un studiam. studiu foarte extensiv, da, și Mm. acolo au fost podcasturile și primul, prima idee care mi-am duc în minte a fost probabil pot să găsesc ceva în podcast în limba română la telefonul acest și da, am găsit și acolo a fost podcasturile tale la limba în limba română și ce este interesant, tu știi limba norvegiană și eu am experiență cu suedeză și pentru mine a fost ceva foarte, um, foarte, cum să spun, nostalgic probabil, pentru că în Suedia am lucrat și da, este ceva de când am fost 25 de ani și a fost pentru mine amintirile amintirile de viața mea, da? De viața mea. Ok. Din. Da. Și noi am început să le aud și după o săptămână sau două am cumpărat premium la cum se numește platforma aceasta? Spotify? Nu. Unde a fost podcasturile tale? Podbean? Nu știu, mai multe platforme. Ok, eu știu numai o platformă. Da, am cumpărat premium acolo și noi am început să Google um, poate sau nu știu. nu știu. Pentru că hostul meu, deci gazda mea era Podbean și de acolo am avut mai multe platforme pe care am Ah, pus podcastul. De-aia nu știu care ok. din ele le-ai folosit. Mhm. Da, și noi am început să vorbim pentru că la săptămână noi am avut live la internet acolo și după și în februarie războiul în Ucraina a început și după Stai asta, puțin, până ajungem acolo. Practic, a fost o chestie senzațională că tu ți-ai stricat telefonul da, și telefonul vechi când l-ai luat, pe ecran ți-a apărut podcastul cu mine, corect? Sau nu vechi, telefonul nu, nu, nou? nu, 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 la telefonul nou, podcast a fost preinstalat când am cumpărat. Jesus. Și când ai deschis L-am. telefonul ăla nou, prima dată ți-a apărut podcastul cu mine. Nu, Nu, nu. nici asta. Oh! Am găsit podcastul și în podcastul acesta am folosit search, Am căutat. căutare, da. Am folosit căutare acolo și am căutat limba română și ce-am găsit acolo. Deci totul a început cu un telefon stricat, care te-a dus Da. la un telefon nou, care te-a dus la podcastul cu mine. Când s-a întâmplat asta? Mai ții minte? Vorbim de 2021? 21, da. Da. 21, da. În decembrie, cred că pe final, nu? În Da. decembrie, corect. Așa, și tu fiind din Ucraina, s-a întâmplat ceva la începutul anului 2022, în martie sau în sfârșit de februarie. În februarie, războiul. Așa, și ce s-a întâmplat mai departe? Mai departe, noi am avut live la Ah, dimineață, fiecare dimineață noi am avut live și acolo noi am conectat și tu ai întrebat dacă noi trebuim să avem ajutor și dacă noi putem dacă noi avem dacă noi putem să mergem la părinții tale. ok, stai așa. Tu ai devenit patron, practic, pe platforma Da. Patreon. Patreon, Și da. pe Patreon zici, ok. Și noi am început să vorbim pentru că parte din pachetul respectiv era să
ai live-uri cu mine și noi am discutat live o dată pe săptămână pe aplicația Stereo. Da? Deci este o Stereo, aplicație pe corect. mobil pentru podcasteri, da. Trebuie să mă gândesc și eu cum să zic. Exact. Și noi povesteam și așa am ajuns noi să vorbim limba română, corect? Dar înainte să ajungem la situația din Ucraina, pentru că acolo s-a întâmplat ceva, tu ai vorbit limba română înainte să vorbești cu mine, deci înainte de decembrie 2021. Tu ai mai exersat limba română? Ai mai vorbit limba română? Și când ai început să o studiezi, ca să-și facă oamenii o idee că de fapt tu ai progresat foarte rapid într-un timp foarte scurt. Am o convorbire cu doi români care au fost în Kiev la schimbare schimbare valutei. Da? Valutei, corect. Da, la schimbarea valutei și le-am întrebat, este limba română? Da, sunteți din București, ok. A fost, a fost prima dată când am vorbit cu o persoană live, da, în stradă, în limba română. Doi români în Kiev la schimbarea valutei. Wow! Și asta când a fost? Mai ții minte aproximativ? Probabil 21. Tot în 2021. Deci tu vorbești de o discuție foarte, foarte scurtă pe care ai avut-o prima dată în limba română, când ai deschis gura și ai vorbit română cu niște români în Kiev, nu? Da. Dar o conversație în limba română nu ai avut niciodată o conversație în limba română până când ai vorbit cu mine în decembrie 2021, nu? Am avut conversație pentru că la început, când nu mai am început cu limba română, am luat ceva 15 sau 20 lecții cu o lector. O profesoară? O profesoară, cu o femeie, da. Dar a fost nivelul foarte începător și nu am știut ce este am fost. Trecutul, perfectul compus. Am început să am înțelegere ce este perfect în limba română și ce este am fost. Îmi duc amintele. Am uitat la televizorul, m-am uitat la televizorul și a fost știrile Moldovei, știrile ProTV. Și acolo a fost ex-presidentul Moldovei, Dodon, și el a vorbit, am fost și eu aud și eu înțeleg și acum eu înțeleg ce este am fost. Deci Dodon te-a ajutat. Da, Dodon. Ce tare! Dar oricum, experiența ta cu limba română a fost relativ scurtă și în decembrie 2021, când noi am vorbit, mie mi s-a părut că înțelegi. Mie mi s-a părut că vorbești limba română. Spune puțin, cum ai învățat tu limba română înainte de conversațiile noastre? Că tu te-ai axat foarte mult, tu te-ai bazat, a se axa înseamnă a se baza pe. Tu te-ai axat foarte mult pe limba română din Republica Moldova, nu? Da. De ce? Așa, trei surse. Unul este limba care ne unește, este limba din Moldova, este cartea din Moldova. O carte Da. învățarea limbii române. Două este cântecele din Moldova. Da? Muzică moldovenească. Muzică moldovenească. Da. Mi se pare că în Moldova muzica este mai bine decât în România. În România este, dar în Moldova ei sunt mai mult expresivi, da. Foarte expresivi.
Da, da, mai mult extroverți decât în România. Dar în România, de asemenea, este o formație care se numește Dirty Short. Dirty Short. Așa, Dirty Shirt. Așa, spunem că eu nu știu de ei. Da, Dirty Ce Short. cântă? Și eu, eu cânt muzica Ah, muzica este metal cu folk. e Și un amestec. da, este amestec și dacă este în muzică este folk, este foarte, foarte ușor să mă provoci să încep cu audire Cu muzicei, ascultarea? Cu ascultarea ascultarea, da, muzicii. ascultarea muzicii acestea, da. Dar ce vrei să zici că să te provoc cu ascultarea muzicii? Nu înțeleg. Că ți-e ușor. Eu, este ușor să eu încep cu muzica aceasta. Să începi o limbă. Ok, te ajută. Așa ai învățat o limba română, cu muzica lor. Da, și cu muzica Am lor. înțeles. Corect. Ce tare. Ok. Da. Deci, unu. Am început, am fost la muncă și dacă eu ascult pe muzică, eu pot să ascult album, da, un album, Un album, corect? corect? Da, un album mult timp în o zi. Și eu ascult încă și încă o dată tot ceea ce am deja ascultat. Și dacă repezi, asta se condense în gândul și Se stochează, cum ar veni. da, Se la început nu înregistrează. înțelegi ce vorbesc, nu înțelegi. Dar după mult timp, când asculți, începi să înțelegi. Da? Nu știu cum asta funcționează, dar asta este un fapt. Dacă asculți mult timp, tot, tot așa, începi să înțelegi. Nu știu de ce. Foarte interesant. Exact lucrul ăsta o spun și mai ales la nivelul A1. Ascultați un text de 10 ori până îl știți atât de bine că intuitiv deduceți ce se spune în text. Și tu, practic, eu asta o spun teoretic când le spun oamenilor ce să facă și cum să învețe o limbă străină. Trebuie să ascultați un text, de exemplu, din textele de pe care lucrăm. De multe ori. Eu zic că un text trebuie ascultat aproximativ de 10 ori și ceva se înregistrează în baza de date, că pentru mine e ca la calculator, baza de date, inputul și apoi outputul. Inputul prin stimularea ochilor și stimulare auditivă, deci vizuală și auditivă, ca să poți să vorbești. Asta este outputul. Și o spun în teorie, dar tu dovedești că așa este în practică prin muzică, fiindcă tu ești interesat de muzică, ești relaxat, îți place ce auzi, ai auzit aceeași melodie iar și iar și iar și iar și iar, nu înțelegi nimic prima dată, dar după 10 ori, după 20 de ori, pentru că asculți aceeași melodie iar și iar și iar, începi să înțelegi. Fenomenal! Exact ceea ce am spus de atâția ani de zile. Dar această metodă nu este suficient, Nu, absolut. clar, clar. Trebuie să încep cu cuvinte. De exemplu, dacă nu știi un cuvânt, nu trebuie să scrii acest cuvânt la o hârtie și acolo începi să repezi acesta. Nu. Mecanic, da, da, da. Da, nu știi un cuvânt, verifică în dicționar, ok, ai înțelegere bine. Auzi, ok, hai să continuăm mai departe. Și nu, trebuie să fie relaxant, trebuie să fie interesant și trebuie să fie ușor, foarte ușor și exerciții acestea trebuie să te, te dea ceva, face o minune pentru tine. Este ceva foarte plăcut. Da. Este atunci, da, atunci este rezultat. Corect. Deci tu vorbești să existe
motivația, trebuie să fie interesant, trebuie să fii relaxat și prin repetiție o să văd rezultatele, pentru că motivația ta este că limba română ține de familia ta. Limba Da. română ține de istoria familiei tale, mai exact bunica și mama. Dar hai să ne întoarcem că tu spuneai 3 lucruri pe care le-ai făcut ca să înveți limba română. Ai studiat limba română de pe o carte din Moldova. 2. Ai ascultat muzică românească, dar mai ales din Moldova. Și numărul 3, care era a treia chestie care ai făcut-o ca să exersezi și să ajungi așa repede la nivelul B1? Am uitat. Ai uitat ideea, nu contează. Da. Ascultirea la YouTube. Ai ascultat Podcasturile YouTube. la YouTube. Știrile și podcasturile. Trebuie să fie în environment. Divertisment, să-ți placă, să fie amuzant. Nu, ce spune? Ok, foarte tare. Da, în mediul românesc și deoarece și trebuie să tu asculți română tot timpul. Dacă nu este muzică, pentru că cu muzică nu este, acolo nu sunt foarte multe cuvinte, dar trebuie să auzi cum alți oameni vorbesc română. Și este știrile românești este pentru cineva care știe limba ucraineană sau limba rusă, știrile moldovenești, dar este sursa de dată foarte bine, pentru că eu nu am acest tare accent românesc. Acolo este accent mai ușor Moldovenesc. pentru înțelegere. Da. Și eu știu că eu am acest accent pentru că eu vorbesc limba ucraineană, dar în Moldova este ceva mai bună dimineața, acum voi este cum eu vorbesc în Moldova. Dar și pentru mine, și eu am acest accent, pentru că este amestec accentului din limba slavă și ceea ce eu vreau sau ceea ce eu vreau să sun. Da. Wow! Practic, accentul din Moldova te ajută când vii dintr-o limbă slavă, precum ucraineană sau rusă. Deci, atenție, dragilor, dacă printre voi sunt cei care învață, au învățat, vor învăța, aveți un prieten, știți pe cineva, nu știu, din Rusia, din Ucraina, din Bulgaria, etc., care vrea să învețe, de exemplu, limba română, Dima vine cu un tips. Te ajută foarte mult dacă înveți limba română din Republica Moldova, pentru că au un accent apropiat de limbile slave. Asta spui tu, nu? Da, Okay. este corect. Foarte tare. Ușor pentru că nu este stres la început. Tu știi și așa este. Oamenii sunt că tu, dar și vorbesc tot accentul care tu vorbești, dar folosind cuvintele alte. Este diferență în cuvintele, nu în mod cum eu pun pronunție, da. Deci ține de pronunție. Da, Ok, și este mai ușor. Și după, dacă este ușor cu limba română din Moldova, poți să încerci cu limba română din România. Și acolo încep N și tot asta și cum este în română. E mai greu pentru tine să înțelegi știrile în limba română din București sau știrile din limba română din Chișinău? Acum nu. Acum nu, dar la început a fost greu. Sau cum? Da. Okay. Pentru că tu erai obișnuit cu Chișinăul.
Da, Și Chișinăul Dodon. este numai 150 de kilometri de loc am fost născut. Ah, n-am înțeles. De la loc unde am fost născut. Unde m-am născut. Foarte tare. Ok, foarte tare. Eu sper ca oamenii să învețe ceva din chestia asta. Și am rămas la faptul că s-a întâmplat ceva în 2000, când a fost? În 2022. Ucraina-Rusia, un conflict acolo și voi, tu și cu familia ta, noi povesteam, nu? În fiecare duminică ne auzeam live pe stereo, pe podcasturile astea și tu exersai limba română. Dintr-o dată nu ai mai apărut pe podcast, noi aveam întâlnire, parcă la 5 sau așa ceva, și nu ai mai apărut. La știri mă uitam că e un conflict acolo și situația nu e ok în Ucraina. Și am zis, ok, probleme în Ucraina, Dima nu apare la întâlnire, deși în fiecare duminică el este prezent. Ia, hai să vedem ce s-a întâmplat, că sigur e o tensiune acolo. Și am luat legătura cu tine și, uite, de aici te las pe tine să povestești ce s-a întâmplat. Ok. Da, cum tu ai spus, nu am apărut la stereo și tu mi-am scris sau da, scris, cred eu, nu? Da, cred că ți-am scris, da, dacă sunteți ok, Da. tu și familia ta. Dacă este ok la noi, am spus că nu, pentru că nu suntem acasă. Noi am forțat să mergem undeva unde nu se aude sunetul bombelor și am fost în Lviv. Am fost în Lviv, cer scuze. Deci Da, v-ați dus acel din timp. Kiev în Lviv pentru că în Kiev erau bombe unde stăteați voi Da, și a trebuit să da. mergeți cu mașina, cu soția și copiii, să mergeți în Lviv, în vestul Da, a Ucrainei. fost periculos, da. Eu am 3 copii și eu acum gândesc despre dacă am fost aici. Probabil am fost. Am stat, am Am rămas stat? aici. Am rămas aici dacă nu am avut copii. Dar cu 3 copii tu gândești despre copii și nu numai despre această situație. Dacă cineva are copii și este război, este foarte neplăcut, este urât. Pentru că tu nu gândești despre tine, tu nu mai gândești despre copii și acest frică, dacă ai, este te împline complet din picioarele până la capăt. Și da, înțelegi ce îmi spun. Ok. Vorbești practic de o stare de frică care te acaparează, o simți în corpul tău puternic, că e o frică mai mare atunci când ai și copii, pentru că dacă vorbim de copii mici, e o responsabilitate mai mare. Și tu spui că dacă nu erau copiii, tu rămâneai în Kiev acasă, chiar dacă erau bombe. Dar pentru că aveați copii, v-ați hotărât că cel mai bine este să vă duceți în vest. Și ați ajuns în Lviv, în vestul Ucrainei, când noi am început să vorbim, să comunicăm. Și mi-ai spus că nu sunteți bine. Eu v-am întrebat dacă sunteți ok, mi-ai spus că nu sunteți bine, nu? V-am întrebat ce planuri aveți. Acel timp în Lviv au fost foarte mulți oameni, pentru că fiecare a lăsat ceea ce are și a mers până la Lviv. Și a fost foarte dificil să căuți, să găsești apartamentul și cu 3 copii nu este suficient cu o cameră. Trebuie să ai minimum 2 camere și pentru mine trebuie să lucrezi pentru că trebuie să ai ceva resurse financiare. Resurse, da. Și este, da, ok. Cu muncă este întrebare, probabil nu
a fost atât de imperativ să lucrez acel timp, dar am lucrat pentru că am știut că trebuie să fac asta. Pentru că Ce am știut. muncești tu? Tu ce Eu muncești? sunt, eu sunt arhitector în IT. Deci lucrezi în IT, putem să spunem programator. Ok, programator. Tot ce trebuie este un calculator și să fie conectat la, nu știu, să ai programul de coduri și Nu, faci nu, tu. nu instalez Linux, nu. Nu? Oi, Ok. Windows. Windows nu instalez. Nu, dar n-am zis Linux. Nu, Hmm? n-am zis Linux. Am zis că îți trebuie doar un calculator și să fie conectat. Nu știu, poate îți trebuie să lucrezi online, să lucrezi online cu colegii. Dar, practic, fiind programator, îți este ușor, nu să... Că e Kiev, că e Da. Lviv, că e România, tu poți să lucrezi. Și după noi am vorbit despre starea noastră care avem, noi am și tu ai propus să noi pentru noi tu ai Ne-ai propus noi. propus, da, avem și N acolo, nu e. Ne-ai propus cu Ne-ai radio. propus, da, că putem mergem la părinții Italie, noi Mm. am mers pentru că am fost foarte obosiți. De ce? Mm, Cu 3 copii, noi am schimbat locul unde dormim, probabil 4 ori în 7 sau 10 zile. A fost foarte dificil cu 3 copii. Dacă ești singur, este ok. Dar asta este pentru oameni care nu au copii sau au un copil. Cu 3 copii este complet dezastru. Ei vreau să joc. Eu joace. Eu vreau să joace. Ei vor să se joace. Da, ei vor să joace. Ei Să vor să se, că avem reflexivul, știu, e complicat în limba română, să să ce? se joace, că Ok, e a ei se vor să se juca. joace. Da, da. Ok. Ei vor să se joace. Este războiul, da, dar este interesant ce se întâmplă. Și da, nu este. Dacă mergi undeva cu copiii, de exemplu, la vacanță, este muncă pentru părinții. Dar dacă este timpul de război, este 100 ori mai dificil. Mm. Și, practic, eu v-am întrebat dacă aveți nevoie de ajutor. Eu eram în Norvegia și am zis că nu sunt în Ucraina, nu sunt în România. România este vecină cu Ucraina și dacă vreți și aveți nevoie de ajutor, puteți să mergeți în România la părinții mei. Practic asta am zis, nu? Și Da. voi ați ajuns, ca să încheiem, sau mă rog, să scurtăm puțin, voi ați ajuns practic în România. Toată familia ați ajuns la părinții mei și a stat o perioadă la părinții mei, după care ați Mhm. decis să mergeți în Polonia, fiindcă aveți mulți prieteni și familie în Polonia, nu? Da, Dar da. în România, cât timp ați stat la părinții mei, tu ai trecut printr-un fel de curs de română hardcore. Hardcore. Absolut. Pentru că ai venit la granița română, trebuia să vorbești română, ai călătorit prin România, ai ajuns la părinții mei, ai vorbit limba română în fiecare zi, deci, practic, visul tău, dorința ta s-a manifestat. Taram! Ai vrut Da, limba română, uite, ai ajuns în România. da. Când noi am ajuns la granița, la Vama, acolo, România a fost ok. Noi am avut ceva, da, noi am avut tot averea ce am avut, probabil puțin mai mare decât este permis, dar România a fost ok. Dar când noi am tras granița, ei spus, voi puteți să mergeți, este ok cu documentele, dar tatăl meu a fost cu noi.
dar bătrân acest nu poate să merge pentru că el nu are pașaport internațional, da? Și el trebuie să stea aici pentru că noi putem să îl luăm și mergem în centru unde el va obține status De emigrant da, sau status de nu emigrant, dar turist? Nu. refugiat. Da, refugiat. Refugiat, da, exact, că vii Da. pentru o țară pe motiv de război, corect, refugiat, Da. da. Și a fost probabil o oră. Noi am discutat o oră pentru că a fost stresant. El are mai mult decât 80 de ani și a fost stresant pentru mine pentru că nu am știut ce se întâmplă. Dacă în viața ta este o perioadă complică și Complicată. complicată, da, se întâmplă când tu nu înțelegi dacă ai posibilitatea, știi, dacă ai resurs să iai deciziile corecte. Și am avut acel timp, am avut această. Am simțit că nu știu ce trebuie să fac pentru că este posibil că eu pot să iau decizii incorrecte. Pentru că eu nu. A fost pentru mine ceva absolut Nou? împotrivit să las tatăl meu acolo Mm. și el nu știe română și el e deja bătrân și noi trebuie să mergem cu copiii și unde voi să-l căut. Da? Dar a fost ok. Unde trebuia să lăsați pe tatăl vostru? Ce au zis ăștia de la La vamă? graniță. Să La lăsați la graniță. graniță, acolo. Dar el nu știe decât rusă. El nu știe română. Știe poate și ucraineană. Da. Ucraineană, nu știe română. A fost, lângă graniță a fost un centru pentru refugiați și de la centrul acest ei transportat pe refugiați, le-au. E cu I aici, că le la femei. Dar dacă e masculin, știu, e complicat. O să spui că i-au transportat. I, cratimă, au Da, transportat. dar eu vorbesc despre plural despre refugiați. Tot așa, cum Le-au. am zis, cu I, iau. Cu I, iau. Mhm, Ok. mhm. Și Știu, dacă spui le-au, este femei. Le-au femei. luat pe Ok. femei, dar i-au luat e pe Ok. tot, și femei și bărbați. Ok. Complicată limba Iau. română. I-au transportat în centru. A fost Șoncuta Mare. Da, Da, Șocuta Șoncuta Mare. Mare, la vamă. Mm. Da, acolo. Și acolo au pregătit documentele pentru el și este o procedură dacă vrei să ești un refugiat, tu gătești documentele și în moment când trebuie să spui, da, eu sunt ok, eu sunt sigur, vreau să am acest status, tu poți să declanșezi, nu? Nu. Tu poți să refuza, da, Poți refuzezi. refuza, poți să spui nu. Mhm, Da. mhm. Pot refuza. Și uh, dacă refuzi, tu ai 15 de zile pentru lasă teritoria României. Teritoriul Teritoriul României. României. Genitivul. Al cui Ah, teritoriu? Al României. Totdeauna e complicat cu cazurile. tu ai 15 zile să lași
teritoriul Ucrainei. Este corect. Să părăsești teritoriul Ucrainei. Să părăsești, da. Ok. Bun, ai ajuns în România. 3 lucruri care te-au surprins când ai ajuns în România. Lucruri care poate te-au șocat sau lucruri care ți s-au părut noi și nu le-ai găsit în altă parte, pentru că tu ai fost în mai multe țări și cunoști mai multe țări din Europa. Cum ți s-au părut în România? Cum a fost în România? Nu știu, spune-mi, de exemplu, 3 lucruri care nu ți-au plăcut, 3 lucruri care ți-au plăcut. A fost cum acasă. A fost ca acasă. Ca Wow. acasă. Dar de ce? Eu provin din Basarabia și acolo este și acolo este spiritul că în România. Eu vorbesc despre oameni și despre arhitectură. Da, arhitectura în România este ceva diferită de o în Basarabia. Dar, în general, este foarte similar și oamenii sunt similari. Deci te-ai simțit ca acasă pentru că tu vii din Basarabia. Da. Ți se pare că e la fel. Ismail, nu știu dacă oamenii știu, Ismail, de acolo vii tu, de origini, ești din Ismail. E dincolo de Tulcea, deci în sudul României, nu? Da. Unde este teritoriul? Asupra Tulcei. Deasupra Tulcei, deci la nord de Tulcea e Ismail. Spune-le cum era în copilărie când tu te uitai din Ucraina, te uitai în România. Da. Așa, aceasta este despre Uniunea Sovietică, când niciunul nu a fost permis. Da. Nu a fost să treacă granița. Să treacă, da. Și pentru mine a fost, după Uniunea Sovietică, a fost încă spiritul acestei țare și țarei și țări, da? Ok, acestei țări și pentru mine a fost foarte interesant cum este acolo, spre graniță. Și am găsit un copac unde am fost urcat, unde am urcat și de la copac acest am văzut Tulcea din Ismail și da, a fost foarte, foarte interesant pentru mine și am vrut de la probabil 15 ani să vizitez România. Eu văd Dunărea, eu pot să merg la Dunărea, dar eu nu pot să trec granița. Trec granița, da. A fost așa. Probabil dacă am stat am deja obosit, este stresant pentru mine. Să vorbești așa de mult limba română? Da. Dacă am setează un scop, nu. Dacă am vrut, dacă am spus cineva că vreau să merg la România, probabil am mers înainte de acest moment când războiul a început. Dar așa e cum este. A fost interesant și a fost ceva nostalgic, probabil, când Tu ești foarte aproape, practic, de români și România, pentru că mama ta vine din Moldova, dar ea nu a avut posibilitatea să vorbească limba română. Mama mea nu vine din Moldova, din Ismail, din Ucraina. Ok, deci ea vine din Ucraina, dar și-a dorit să învețe limba română și nu a avut posibilitatea asta. În copilărie. Ea a avut posibilitatea să studieze, dar ea nu a folosit-o. N-a folosit-o.
n-a folosit oportunitatea asta de a învăța limba română și a avut regrete toată viața. Și Când, când le, le aduc la le aduc să doarme pentru copii, pentru că să doarme copiii, mama mea și soara ei. Eu mereu a vorbit noapte bună în română. Noapte bună copiii. Și asta probabil este una de fraze, probabil 3 sau 4 fraze pe care le născut mama mea, pe care le știut mama mea. foarte tare. Și vii din Ismail, care este foarte aproape de România. Când erai copil, obișnuiai să te urci în copac și să te uiți să vezi România din copac. Da. Și ai o legătură mai profundă, cumva, față de alții care învață limba română, pentru că sunt diferite naționalități, oameni din diferite țări care învață limba română, dar nu toți vin de la... Câți kilometri e între Tulcea și Ismail? Nu mulți vin de la o distanță atât de scurtă, știi? Că e foarte mică distanța dintre Ismail și Tulcea. Tulcea este un oraș în România, Ismail este un oraș în Ucraina. Și cele două orașe sunt la graniță. Le explic oamenilor ca să înțeleagă. Și Probabil 15 km. da, 15 km e foarte puțin. Așa, și așa ai ajuns tu să vii în România, să cunoști familia mea, să-i cunoști pe ai mei, ai stat la părinții mei, ai învățat limba română. Poate că data viitoare când ne mai vedem, o să povestim puțin și cum a fost experiența ta aici în România, ce te-a surprins, ce ți-a plăcut, ce nu ți-a plăcut, că știi cum e, există și plusuri și minusuri, oriunde, peste tot în lumea asta. Asta am vrut să zic și din punctul meu de vedere ai progresat foarte repede și ai ajuns la nivelul B1 în limba română într-un timp foarte scurt. Să ne amintim că în decembrie 2021 tu ai avut conversații cu mine libere, ceea ce nu prea ai mai avut înainte cu profesoara, erau niște chestii așa de bază la nivel A1, dar conversații în care să spui ce gândești, cum ți se pare, ce părere ai, le-ai avut practic cu mine în decembrie 2021, apoi în 2022 la început, undeva prin februarie-martie, deja aveai alte treburi, alte gânduri, alte probleme și cu toate astea, în continuare, tu studiezi limba română, ești motivat și ai ajuns la un nivel foarte avansat, într-un timp foarte scurt. Și este impresionant, mai ales că, din câte știu, tu nu vorbești alte limbi la tine. Nu. Nu, doar limba română. Deci vorbim, tu știi ceva, limbi germanice, limbi slave, dar nu din limbi latine, știi doar limba română. Este prima limbă latină. Da, dar să știi că o să te ajute mult, Dima, dacă vrei să înveți, nu știu, italiană sau spaniolă, franceză, portugheză, să știi că o să te ajute foarte mult. Și o să vezi că e mult mai simplu în celelalte limbi. Tu ai mers pe varianta super grea, limba română, cu multe cazuri, cu verbe pe care trebuie să le conjugi. O adevărată nebunie. Și românii au probleme cu gramatica limbii române. Când am fost în magazinul cu tatăl tău, este la sfârșit, a fost, este tort. Și eu am vrut să am tort, dar acolo a fost nu tort, dar mic, un mic tort mic. Și eu vorbesc cu o Vânzătoare? vânzătoare, da? Și întreb și cer tortulețul acesta și tatăl tău vorbești română și el a fost șocant când a auzit că eu folosesc tortulețul, nu tort,
tortul, dar tortulețul. Da, a fost când ești în mediul românesc, da, este sigur mai ușor să studiezi pentru că tu auzi cuvintele, auzi folosirea și este, da, dacă cineva în familia ta vrea să studieze română, este mai ușor pentru că, de exemplu, este posibil să faceți, de exemplu, o zi când vorbiți limba română, numai română, este obligator, da, Riu. obligatoriu. Obligatoriu. Da. Și da, avem multe povești, pentru că eu nu eram în România când tu ai venit în România cu familia, dar a fost interesant pentru că nu ai avut de ales, nu ați avut de ales, a trebuit să vorbiți limba română pentru că tata știe franceză, iar mama știe maghiară, un pic de maghiară. Și mama știe doar așa, izolat, câteva cuvinte în engleză aici, colo. Adică a fost un pic mai provocator cu soția, care nu vorbește, soția ta nu vorbește limba română și așa, dar tu te-ai descurcat foarte bine. Felicitări, Dima! Bine, ok. Hai să zicem așa, dacă e ok pentru tine, să ne mai vedem data viitoare, să povestim un pic cum a fost aici în România, că sigur sunt multe povești și oamenii vor să afle cum e să vezi România prin ochii unui ucrainian pe nume Dima, care a aterizat forțat în România. Tu tot ai vrut, tu tot ai gândit că aș vrea, că în România, că să vizitez. Apoi universul te-a băgat așa, vum, cu forța, ia de aici. Ok, bine, Dima, mulțumesc tare mult, să văd ce zic și oamenii, cum li se pare interviul ăsta și dacă vor să vorbim despre ceva anume, pot să scrie în comentarii și dacă au întrebări legate de experiența ta. Asta am vrut să zic pe final, a fost foarte interesant, de-abia aștept să ne mai vedem, să mai povestim. E foarte bine pentru tine că exersezi limba română, e foarte bine pentru cei care se uită la noi, că și ei învață cum este o altă experiență, cum a fost în cazul lui, cum a fost în cazul ei, etc. Și da, să vedem cum o să fie. Bine? Dacă vrei să zici ceva pe final. Nu, am deja spus tot. Ai spus tot, ai obosit, ți-ai activat limba română. Da, Bine, nu am vorbit probabil două săptămâni. Da, este dificil. e greu, da, să activezi practic limba română care a dormit 2 săptămâni. Da, corect. Bine, păi să ne luăm la revedere și să zicem că ne vedem data viitoare atunci, nu? La revedere! Pa!